Mă auziți? Da, mă auziți. Salutare, oameni buni! Astăzi o să ne jucăm Roblox, dar nici nu știu ce să ne jucăm. Cred că o să fie partea 1, partea 2. Eu la jocul ăsta îs prea rapid, dar nu jucăm. Da, și chiar nu știu, că am pe aici o grămadă de roșii, eram să zic, de jocuri. Build the Garden Tower. Nu știu ce înseamnă. Car Obi, ne jucăm o leacă? Oh. Oh. Gata. Deci. Deci trebuie să sar cu viteză mare. E bine. Stai un pic că pot să dau la roată. Eu cât am filmat? 1 minut jumătate. Nu, ca! Da, nici nu știu. Ce mă, am 71% deja. Cred că m-am mai jucat eu jocul ăsta și nu mai știu. Dacă îi dau pe... Eu nu știam. Mă credeți? Da, și v-am zis, astăzi facem un videoclip cu Roblox. Am făcut 2 cu car parking. Poate data viitoare facem și cu Minecraft. Ce vreți? Un build cu Iani 77? Sau ce vreți? Ziceți în comentarii, vă rog eu. Că din greșeală nu știu cum le dezactivez, că nu prea sunt cu dezactivatul de comentarii. Era să zic cimentarii. Nu să zic cimentarii. Și apoi mai ziceți, hai că mai știu ăsta să vorbească. Da, astăzi am făcut. Astăzi facem, nu astăzi am făcut. Un videoclip cu Roblox. Stai un pic că mi-apare aici ceva. Stați un pic că trebuie să încheiem o leacă video, să punem pauză. Da, nu știu, mă sunase cineva și am fost nevoit să opresc filmarea și cât am vorbit, așa, m-a scos din joc. Stai, și unde sunt? Așa, nu știam ce se întâmplă. Da, ne-am reîntors. Ne-am reîntors cu toate. Aoleu, nu am văzut groapa aia. Dacă voi ați văzut-o, nu mă înjurați. Eu credeam că sunt 3 drumuri, nu 2. Poate vezi că acum să nu mă pot da de... Asta e o mică scurtătură. Pe ce ați făcut, mă? Faceți scurtături. Mai mult decât Tobi. ZN-uri. Frate. ZN-uri.
Eram din asta. A, ia uite. Mașina Scooby-Doo. Olha, juro se vede. Așa, mai mare. Da, acum suntem cu mașina Scooby-Doo. Scooby-Doo, Scooby-Doo. What the fuck, de ce mai mi arată aici? Cu 750 de lei. Să-mi iau o mizerie de taxiu. Așa să creadă ei. Double Railway cu reclamă. Nu vreau, mulțumesc. Așa am 2 roți. Acum. What, ce mi-a picat? Ce-a fost aia, oameni buni? No! Doamne! Doamne, iartă-mă! Doamne, iartă-mă! Nici nu merge... Are virajul pe 4 roți. Nu înțeleg jocul ăsta. Ok, am picat. What, da, ce e cu mașina asta? Nu mai la checkpoint-ul. Mamă, Rolls-Royce. Vezi, n-am bani. Mă rog, și dacă ziceți că am Robux, am avut, dar nu i-am prăpădit nici pic în jocul ăsta. Eu am observat că am noz. Dar nu am ce să fac eu cu nozul în privința asta. What the freaking? Cum e să nu încapă? What? What? Oameni buni. Zici că ăsta e un tunel. Cred că eu acolo eram sub mașină, mă rog. Nu skin-ul meu, camera. Nu știu cum să o țin și eu, o să se vadă mai bine. Merge să bagă muzică, oameni buni. Adică voi nu știu dacă o auziți. Doamne! Eu ce mi-am luat aici? Tank sau ce mi-am luat? Ziceți în comentarii ce mi-ai fi luat aici. Bro, dar e culmea. Că știți, nu pot să văd nici de mâinile mele. Lumea a doua. Ia. What the fuck? What the fuck? Oh. Oh. Dau double? Ah.
Doamne, ce credeam că asta e lavă. Bro, mașina asta pe care nu-mi place nici pic. Cred că uite așa țin camera. Dar nu mă lasă. Ia pic. Uite, merge să iau cu reclamă. Cu reclamă, oameni buni. Dar promit că de acum încolo la reclame pun pauză. Mă, am deja 10 minute, 11 chiar. Ia uite, bre. 5 roți. Eu, oameni buni. 1K. Și cum ar fi să-mi pice tancul ăla? Nu știu, tancul e mai mic. Și de-aia zic cum ar fi să-mi pice. Să știți, tancul e mic. Adică nu e cât asta mea de mare. De mare, Doamne. De lungă. De lungă. What the fuck? Dar voi vedeți câți bani am? A, dar tot n-am bani de aia. Nu știu ce are jocul ăsta. Dar eu de ce am bani? Dar de ce îmi dai mereu pe ăla? Oh, mi-am luat BMW. Doar cum e mai bun decât Matahala aia de mașină. Mai uite-mă că prin meniu să văd ce am. Dacă am filmat, mamă, 13 minute și 13. Că știți că eu nu am voie mai mult de 15 minute. Oh, ăla m-a picat jos, Doamne. Am picat jos. Am uitat de aia. Bro. După aia ce vrei să jucăm? Car parking? Sau nu vă mai place car parking? Oh. Și eu și jocul am dat în același timp. Iată, sunt în ceruri, unde sunt? La Iisus Hristos! Nu știu, eu merg pe aici în continuu. Bro, învârtim la roată. Sau uite, aștept să fac 15 minute. Și după aia învârtim la roată. Bye, bye.